de dimineață, te ajută să scapi de greață și-ți crește moralul să poți... Bună dimineața, oameni buni! Bine v-am reîntâlnit la emisiune. Am avut o pauză de două zile. Astăzi, da, niște ochelari dacă se poate. Astăzi o emisiune specială, o să vedeți de ce. Vă invit să rămâneți pentru că vom prezenta și niște imagini și niște filmulețe, niște lucruri care țin de o anumită stare care se întâlnește în instituțiile statului atunci când un băiat care lucrează în sistem se simte el deranjat și supărat pe aerul de afară, pe cei din jurul lui și pe presă. N-am fi făcut această emisiune, dar dacă tot se apropie, să-i spunem așa, sărbătoarea noastră, mâine sărbătorim noi, între noi, 500 de numere de Mesagerul, 10 ani de activitate, 10 ani și foarte puțin, o lună de zile. Am zis că să prezentăm aceste lucruri, că e bine să știe și să înțeleagă lumea că ceea ce faci de obicei ca jurnalist câteodată are, dacă faci meseria, are și aspecte care te deranjează, ca să spunem așa. O să încep cu un film de acum câțiva ani, din 2018, căruia o să-i dau drumul și o să vă întrebați cu toții ce legătură este între acest filmuleț și subiectul nostru. O să facem legătura. Imaginile sunt terifiante și sunt din frumosul oraș Târgu Neamț, în 2018, când două grupuri de cetățeni responsabili și cetățențe, după cum vedeți, s-au confruntat în idei pe străzile orașului pe care le-au cucerit în respectiva perioadă. După cum vedeți, toți au în mână condeie, își exprimă ideile de la unul la altul, ca într-o orice dezbatere publică, cum se fac ele și la Târgu Neamț. Aceste imagini au făcut înconjurul României și atunci toată munca pentru promovarea orașului turistic Târgu Neamț s-a dus naibii, ca să spunem așa. Ei bine, aceste imagini, uitați, acum, ia să încerc eu să o opresc, la un moment dat, vedeți, între cetățenii care dezbăteau idei, a venit și un cetățean în uniformă, un polițist. Singurul polițist care s-a băgat între grupurile acestea de cetățeni plătitori de taxe și neplătitori de amenzi. Deci, acest personaj, polițistul, a fost până la urmă premiat pentru că s-a implicat, a fost făcut cetățean de onoare, pentru că a încercat să oprească această bătaie de unul singur. Bun. De ce am pus aceste imagini? Am pus aceste imagini pentru că polițistul, pe care îl vedem în continuare, acolo cum încearcă să aplaneze lucrurile, deci polițistul respectiv, opresc imaginea, polițistul respectiv avea un coleg. Care coleg s-a gândit că este foarte bine să asigure dintr-un loc sigur desfășurarea evenimentelor și probabil să identifice pe cei care aruncă cu idei de la unii la alții. Polițistul respectiv s-a retras, ca să spunem așa. S-a extras de la locul faptei, stând într-un loc mai ferit. El, ca să spunem pe nume lucrurilor, n-a fost premiat. Dar, în schimb, nici n-a avut probleme, pentru că domnul Busuioc, dacă nu mă înșel, a avut
tot felul de probleme, cum că și-ar fi depășit atribuțiile, că n-a procedat ca la carte, că nu i-a înconjurat pe ăia ca să nu, așa, a folosit arma din dotare. Până la urmă, un cap deștept a zis, totuși ăsta a intervenit, băi, oameni buni, stați o secundă, că nu putem să dăm cu el de pământ. În schimb, au dat de pământ cu alții care l-au sprijinit. Asta este tema unei alte emisiuni. Ei, bun, polițistul respectiv, peste o anumită perioadă, apare din nou în zona ziarului nostru, încerc acum să găsesc, dacă o să-mi permiteți un pic, o să încerc să găsesc materialul de atunci, pentru că este important, de acolo pleacă toată șmecheria. Durează o secundă până când ne conectăm. Sunt mai multe materiale și trebuie să trec de la unul la altul. Deci, polițistul respectiv a fost protagonistul unei știri într-un site gestionat de noi de aici. Știrea, fără mari probleme, Târgu Neamț, niște oameni care împărtășesc idei, au parcat pe locul destinat persoanelor cu handicap și au sărit la bătaie. Mă rog, acolo era un angajat de la societatea Civitas care a încercat să le blocheze roata, le-a și blocat-o. Mă rog, au sărit respectivii cetățeni să-l bată, a intervenit un bărbat din piață în apărarea lui, până la urmă a venit și poliția. Când a venit poliția, declară un cetățean din piață, romii cu mașina au plecat sfidători. Poliția le-a dat drumul. Polițistul care a fost astăzi după incident, spuneam noi, atunci este același polițist care în bătaia din stradă cu țiganii de acum câțiva ani a preferat să stea în mașină și să-l lase singur pe polițistul busuioc. De la IPJ am primit la vremea aceea o versiune oficială. Polițiștii din cadrul Poliției Târgu Neamț au fost sesizați de către o femeie din Bodești care are un conflict cu un angajat al unei societăți de parking. Deci femeia avea conflict cu societatea de parking care parcase pe un loc pentru handicapați. La fața locului s-a deplasat un echipaj de poliție, constatând că starea conflictuală a fost generată de faptul că un autoturism care se aveau mai multe persoane parcat pe loc. Conducătorul autoturismului a fost sancționat contravențional în baza legii 448 privind protecția și promovarea drepturilor persoanelor cu handicap în valoare de 100 lei. Deci polițistul a dat o amendă de 100 lei. Niciuna din persoanele implicate în conflict nu a reclamat fapte de natură penală, fapt pentru care i s-a dus cunoștință și posibilitatea de a pune plângere în termen de 3 luni. Și cu asta, basta. O știre, un polițist, niște șmecheri care au parcat pe un loc cu handicap au primit 100 de lei. Asta se întâmpla în data de, să nu greșesc eu, 14.05.2021. Ei bine, la câteva zile bune după faptele respective, am uitat să vă spun, reporterul s-a dus să scrie la fața locului, că nu mai fac din când în când reporterii. S-a dus la fața locului, a stat de vorbă și cu angajatul la Civitas și cu oameni din piață, l-a văzut și pe polițist. Surpriză! După câteva zile, reporterul primește acasă un proces verbal de contravenție. Și spune așa, 14.05.2021, ora 10.35, aflându-se pe strada Plopului, cred, din orașul Târgu Neamț, nu a respectat măsurile de, mă rog, ideea este că a mers fără, că nu avea mască. Bun, nu avea mască. Nu avea mască, asta e. Amendăm dacă nu are mască, că așa e corect, așa trebuie. Bun. Ce amendă primește colegul de la Târgu Neamț? Potrivit legii 55 din 2020, așa, amendă 1000 de lei pentru că nu purta mască.
Nu a fost de față niciun martor asistent, spune în procesul verbal, deoarece este o înregistrare body cam. Adică polițistul avea o înregistrare, are aparatul ăla și înregistrează. Corect? Corect. Dacă a greșit reporterul, n-a purtat mască, trebuie executat cu 1000 de lei. Mai că în locul respectiv era și un angajat de la Civitas, din cauza căruia a fost nevoit să se deplaseze tovarășul polițist. Eu nu spun tovarăș în sens peiorativ. Tovarăș sunt băieții ăia buni care te sprijin pe ei. Deci tovarășul polițist a fost deranjat și a trebuit să deranjeze, să vină la fața locului, săriște să stea de vorbă cu niște cetățeni onorabili care au parcat pe un loc cu handicap, să-i și amendeze, să-i deranjeze cu o amendă de 100 lei, nu 1000 lei, cum a amendat pentru că nu purta mască reporterul, nu purta mască în procesul verbal. Și atunci, ca să nu fie reporterul singur, l-a amendat la 10.30, deci reporterul 10.35, în același loc, în aceeași zi, cu același argument că nu purta mască de protecție, tot fără martor, cu înregistrarea de pe cameră, cu suma de 500 de lei. Adică, băjeții ăia care au parcat aiurea și au provocat practic scandalul, dar ei știu că dacă reclamă mai repede decât ceilalți, scapă cu fața curantă, dacă mai și înjură să răstesc și mai bine, reporterul care nu purta mască, a primit 1000 și celălalt de la Civitas 500. De ce? Păi nu țineți minte pe Toma Caragiu, cum spunea, cu avantaj serviciu. Civitasul este la primărie, deci Civitasul îi dai mai puțin, că na, bugetar. Ăsta la altul îndrăznit să scrie despre polițist. Ia să-i dăm noi 1000 de lei, că așa vrea mușchii noștri antrenați sau neantrenați în celebra poliție Târgu Neamț. Bun. Deci, tragem linie și conchidem. Un polițist amendează doi domni în Târgu Neamț, unul cu 500, unul cu 1000 de lei la interval de 5 minute, spune el. Nu-i amendează la fața locului, se duce el la sediu și le trimite amenziile pentru că nu purtau mască. La fața locului era periculos, dacă cineva îl întreba, domn polițist, dar ce faci, scrie amendă? Probabil își aducea aminte de evenimentul din 2018 și fugea să ascundă. Așa-i bine, să te ascunzi. Na. Ei bine, da, amendă pentru că nu purtau mască. Suntem cu toții de acord că dacă nu purtau mască, trebuiau amendați. Corect și fără probleme. Am avut curiozitatea să căutăm și am găsit o filmare din perioada aceea, cu dată, cu oră. Aici vă rog să dați pe mine, într-un plovăr de culoare deschisă, este reporterul, care are pe față o mască. Omul de la Civitas, care dă din mâini, are și el pe față o mască. Alături sunt niște tovarăși, cei cu mașina, este și filmarea anterioară în care se vedea cum cei parcaseră pe locul cu handicap, a venit polițistul. Așa, observați, cei doi au o mască. Filmarea merge în felul acesta până la ora 10:24 și câteva minute, mă scuzați, dar așa se întâmplă când lucrez în direct. O să revin încă o dată ca să nu fie dubii. Am dat drumul din nou. Deci, 10:24 și câteva secunde de acum a durat filmarea. Problema este că de acolo lumea a plecat. Nu există decât două explicații. Ori camera polițistului este cu niște infraroșii speciale care șterg masca din filmare, ori polițistul a plecat, a stat undeva
ascuns tot pe strada aceea, după ce oamenii au plecat de la discuție, să-și fi dat vreunul masca jos și el să fi stat la pândă ca la radar și să-i filmeze. Pe surse, ca să spunem așa, din interiorul instituției respective, atât de iubite și de dragi, care este Poliția Târgu Neamț, unde, dacă șeful de la circulație parchează pe trotuar, se supără când îi dai poza, pentru că vezi, doamne, trotuarul era lat și el respectă legea, chiar dacă nu există indicator de parcare pe trotuar. Deci, surse din interiorul instituției spun că a fost întrebat, bă, dar ce te-a apucat pe tine să dai amenziile astea? Ei, ce mă interesează? Eu ies la pensie, dacă vor să conteste, conteste, dar ce își bat ei joc de mine? Dacă lucrurile stau așa, probabil că discuțiile astea din interior, de acolo, având în vedere apetența DGA-ului pentru ce se întâmplă prin Poliția Târgu Neamț, este destul de mare, s-ar putea să existe și înregistrări. Dacă lucrurile s-au întâmplat așa, avem de-a face, și repet, dacă nu cumva a văzut el, după aceste înregistrări de la fața locului, de pe strada respectivă, în altă parte, pe cei doi fără mască, înseamnă că avem de-a face clar cu un abuz al unui angajat, blazat, supărat pe el, pe meseria lui, pe viața lui, și care a zis el, bă, da, jemă un fiș. Ia să le-o faci eu lui ăsta, ăla stă să scrie, ălaltul stă la parking acolo și pune și el blochează roți, mă deranjează pe mine să vin aici. Bă, dar nu s-a deranjat ăia care o parcat pe handicap? M-a deranjat și ăia, dar la ăia le-am dat 100 de lei, că cine știe, mă mai văd cu ei prin trafic sau mai ies cu busuioc în vreo patrulare și iar să bată ăia. Și mă cunosc atunci, că am fost băiat de treabă cu ei. Asta este situația. Un polițist, cum era adjectiv, parcă nu mai țin minte, parcă așa țin minte, un polițist care nu face cinste hainei de polițist. Aici la Mesagerul s-au scris sute de portrete despre polițiști care își fac treaba. Am sprijinit această breaslă de câte ori s-a putut. Nu este primul caz la Târgu Neamț în care se întâmplă lucruri de genul acesta. Oameni hăituiți și pândiți să parcheze undeva ca să poată fi amendați, în timp ce alte personaje care parchează la fel sunt omise de zelul băieților de acolo. Un polițist, tot de la ordine publică, se laudă peste tot ce pile are el și cine îl sprijină pe el și cât va sta ăla pe funcție, el nu va păți nimic, indiferent ce face. Acolo este o problemă. Este o problemă. Și poate cineva se va întreba de ce este o problemă. Poate și pentru că acolo s-a tolerat un gen de activitate de genul acest tip. Poate că și șefii de acolo au o problemă. Și cei care îi sprijină au o problemă. Este o problemă în general. Noi v-am prezentat acest fapt nu datorită sumei. Pentru că oricum s-a făcut acțiune în instanță și vom vedea ce decide instanța. V-am arătat că pentru aceeași faptă două persoane au primit de la același polițist la interval de 5 minute, spune el, sume diferite. Pentru că el s-a transformat, îi dă voie legea, nu? În judecător. Și a zis, bă, ăsta mă deranjează, nu-mi place. Scrie la ziar, ia să-i dau eu 1000 de lei. Ei, o să plătească 250. Cu asta basta, dacă nu-ți fac acțiune în instanță, cheltuie bani cu avocatul. Poate cei din conducerea poliției îi analizează situația un pic. Știu că n-au ce face, sunt cu mâinile legate. Vă sări toate sindicatele în apărarea acestui vașnic. Om care se apropie, din câte am înțeles,
de pensionare. Cineva îmi spune, dați-i numele. Nu merită. Nu merită. De ce să-i dau numele? Ce rost are să-i dau numele unui asemenea personaj? Acestea fiind zise, închidem acest subiect și ne pregătim ca mâine să vă prezentăm mesagerul cu numărul 500. 10 ani de activitate, mulți oameni care au lucrat aici, mulți care au plecat, pentru că așa este viața în presă. Unii vin, pleacă și își găsesc loc în altă parte, alții vin, pleacă și nu-și mai găsesc loc în altă parte. Fiecare după cum consideră. Important este că toți au lăsat ceva la mesagerul, fapt pentru care eu nu pot decât să le mulțumesc. Mâine ne vedem la o emisiune, hai să-i spunem, cât de cât festivă, deși în presă festivismul nu prea ține. Și locul, timpul când se făceau petreceri la aniversări, a trecut, nu de alta, dar nu prea mai putem vorbi despre presă, în adevăratul sens al cuvântului. Cele bune, la revedere, numai bine!